Budeșan. Budeșan încearcă să își depășească adversarul direct. Brevelt schimbă din prima. Bawab prea lejer cu această preluare. Pierdem prin Târtovaț. Iun nu ajunge la minge, mai rapid a fost Brevelt. Rezistă Brevelt și este faultat. Excelent jocul lui Brevelt. Nicandro Brevelt. Iată la aici cât de bine a știut să protejeze mingea în fața lui Thomas. Sigur, se va deschide cu siguranță jocul din acest moment, pentru că continuă Marian Cristescu, poate șuta, încearcă însă pasa cu călcâiul. Același gen de privire l-am văzut la Marian. Nu s-a ridicat și jucătorul lui Gazmetan, Pârvulescu, este acolo Nicandro pentru Eric. Eric continuă faza și nu se poate, ce ocazie pentru Gazmetan, Ciprian Petre. În poartă, Ciprian Petre a văzut un cartonaj galben pentru întârzierea executării loviturii libere. Excelentă intervenție. Scria pe site-ul oficial al echipei. Todea reușește să paseze în ciuda opoziției lui Ivan Șiț. Acum olandezul Brevelt încearcă o deschidere pentru Ovidiu Hoban. Pleacă bine Hoban în fața porții. Dan Roman, mingea îl depășește pe Roman. Bine a stat Hoban în teren la această fază. Perfectă poziționare acestui fotbalist care poate evolua pe absolut orice poziție. La adversar în picioarele lui Paul Pârvulescu, a ajuns în banda stângă. Pârvulescu a făcut schimb de locuri cu Ciprian Petre. Bawab, Pârvulescu dintr-o atingere, un triunghi cu Nicandro Brevelt. Brevelt eliberat pe zonă centrală. Brevelt pasă foarte bună la Bawab. Bawab caută scărița. Nu se lasă păcălit însă Călin Albuț. Iată pasa lui Nicandro Brevelt. Întinde o mână, deși era culcat Călin Albuț. Preluare pe piept a lui Cavalli. Insistă Cavalli. Trei adversari în preajma lui Brevelt. Brevelt se luptă. Nicandro Brevelt. Extraordinar. Nu pierde mingea mijlocașului Gazmetan. Sunt mult prea moale a lui Markovici. Posibilitate de atac rapid pentru Voința Sibiu, nu este cazul. Brevelt cu recuperarea. Brevelt se duce spre interior. Brevelt, două pase extraordinară. Florin Bratu. Gol! Gol! Nu a ridicat însă fanionul. Ia să vedem poziția lui Florin Bratu. Poate vom mai avea o reluare cu momentul pasei lui Brevelt. Ce fază frumoasă construiește mijlocașul. Acolo. Iată faza, centrare cu capul, mingea cade din nou în careu, așa s-a întâmplat și la gol. Spre Markovici s-a dus mingea. O ușoară de gringolod, acum este o fază periculoasă, contraatac, 2, 3, 4, 5 contra 3, contra 4, se retrag jucătorii noștri. Fază periculoasă, intervenție. Excelent! Să fie și este bună. Brevelt, dar nu s-a încheiat atacul, o nouă centrare a nemților, e mingea lui Pleșca, da. A creat, spuneam, o echipă solidă. Petre, Grigoraș, fotbaliști care aleargă mult. Nicandro Brevelt, Bawab! Iată combinația reușită între Taher Bawab și Nicandro Brevelt. Va executa Ciprian Petre, bate Petre, minge care este respinsă de Grunwald. Jocul să continue foarte bine cu Bacov, centrarea lui Brevelt. Gol! Gol Gazmetan! Brevelt marchează un Eurogol. Super execuția olandezului care îl surprinde pe Grunwald. Gol fabulos marcat de Brevelt. Am avut impresia că a vrut să centreze, dar nu mai contează. Iată cum a decurs această fază. Brevelt care câștigă acest duel cu Thomas Iun. Foarte bun numărul. Poate că mingea a și ieșit un pic. Și da, a vrut să centreze Brevelt, dar mingea s-a dus cu minte în vincul porții lui Grunwald. Nu, mingea ținută în teren, se vede pe această reluare. Iată-l pe olandez care încearcă să centreze, lovește mingea într-un mod curios. Iar aceasta se duce în